apele nu se linișteau între Maria și Ștefan, așa că era nevoie de intervenția doamnei Iuliana. Doamna Iuliana, veniți aici. Vă rog frumos, spuneți-i fiului dumneavoastră să fie mai cu minte, mai înțelept, mai empatic și să fie mai atent la nevoile celuilalt. Că sunteți femeie. Și dă-i și un capac așa de... Îi dați lui, din partea mea, că nu pot să mă ridic. Dacă ea așa simte, să o iei în brață, să o iei de mână, să fii mai tandru, tu nu trebuie să faci ce ai văzut la tactu, că tactu e așa ca tine. Am avut dreptate, doamna Iuliana? Sau spuneți dumneavoastră, cine a avut dreptate? Dar obiectiv, nu subiectiv. Eu îl înțeleg și pe el. În ce a zis, că dacă, de exemplu, apar niște supărări din astea, fără noimă, fără sens, înțelegi, și pe tine te-a apucat că vrei să te superi, ei, rămâi cu supărările tale și când vrei să vorbești cu mine, caută-mă. Și eu sunt așa. Nu, eu sunt de părere că stăm și clarificăm subiectul până îi dăm de cap. Într-adevăr, poate să fie o banalitate sau poate chiar păi, fi o problemă. Și dacă, da, și dacă vorbim și comunicăm, vă dați seama că ajungem la un numitor comun, dacă noi nu vorbim. Da, dar ideea e ca să nu vă mai aprindeți așa repede, știi? Eu oricum aprind repede. Eu sunt foc și el e benzină. Fix așa. E jale cu voi. Dar vorbiți, că nu, adică mie nu mi se pare astea niște chestii de supărare sau, nu, sunt niște chestii care în viață și în relație și în asta le treci. Dar Ștefan și Maria și-a reluat discuția care pornea tot pe tema dificultății dintre cei doi. Mă crezi dificil? Da, uneori. Unde mă crezi dificil? Auzi, unde mă crezi dificil? De ce zici asta? Da, uneori ești dificil, în sensul că ești foarte greu de înțeles. Păi, cât avem? O săptămână și un pic. Crede-mă că după ce o să ieșim de aici, cred că o să schimb părerea. Sunt dureros să se schimbi. Eu nu vreau să aștept până mai ieșim de aici. Și copilul ăla până îl naști, până zice, mamă, tată, trebuie să treacă un an jumate, nu? Nu poți acum să ai omul perfect lângă tine sau femeia perfectă într-o săptămână jumătate. E imposibil. Dar ce vreau eu ție să zic e că nu vreau să-ți scot ție în evidență acum ce ai greșit sau chestii de genul sau să te schimb. Pentru că ți-am mai spus că nu vreau să te schimb. Vreau să fii așa cum ești tu, pentru că doar așa îmi pot da seama. Și care e diferența când... De cum ești tu cu adevărat, înțelegi? Și cum te comporți tu cu o femeie? Și probabil chestia aia de acolo, de la capricii, a venit după chestiile de genul pe care le faci. Pleci înainte, pleci, nu aștepți, a fost chestia aia atunci în gală, nu știu, au fost niște lucruri așa care s-au adunat și probabil că asta, de acolo, de la capricii, m-a făcut să reacționez așa. Hai să mai zic o chestie. Când crezi că totul e prea bine, unul din relație mereu va căuta ceva să pună bețeloate, unul. O să crede mereu, bă, mamă, ce perfect e. Și se pare că e realist. Bă, ce bine e. Când apare chestia asta, o să cauți ceva să te deranjezi. Și asta e cea mai prostie. Să cauți ceva ce te deranjează. Ok, am înțeles. Ți se pare că eu caut ceva care să mă deranjeze? Da sau nu? În momentul ăsta, de față, nu. Dar mi-ai făcut niște mici observații care mi se pare că ai căutat. Păi când mi-era de gândit, mai e cineva pe aici? În spate să domini, aici dominată. Îmi place să fiu dominată. Da? Îmi place să fiu dominată și să domin. De ce? Am întrebat. Păi dar nu pui întrebările astea așa, te duci în casă, vii aici și îmi place să domini sau să fii dominată? Conversațiile care le-am avut. Îți place să-ți asumi greșelile pe care le faci sau îți place să arunci vina celuilalt ca să-ți argumentezi cu faptele? E foarte important cine domină sau cine e dominat. Eu îmi place să domin, vreau să fiu la jumate. Și eu tocmai ce ți-am răspuns. Și mi se pare că discuția asta nu duce nicăieri, pe bune. Mi se pare că nu ne înțelegem. Ți se pare că ne-am înțeles? Nu am înțeles, da. Dar am punctul de vedere și am punctul meu de vedere în continuare. Ce ți se pare neclar acum? Simt că e ceva ce nu știu. Eu nu pot să zic la ce zici tu, da, exact, ai dreptate și tu nu poți să spui, da, ai avut dreptate, te înțeleg. Ne justificăm amândoi pentru niște lucruri. Tu dai vina pe mine și pe reacțiile mele că nu am așteptat. E diferență mare, n-a dat vina pe tine. Practic, așa, o psihologie inversă. Eu îți zic ție de ce așa, de ce așa și de ce așa. Dacă vreau binele și vreau să-ți
te ajut să vezi altfel lucrurile, asta nu înseamnă că... De ce ridici tonul, Ștefan? Nu ridic niciun ton. Uite, acum nu ai ridicat tonul, dacă vrei... E o voce mai serioasă, ce se pare ție că s-a ridicat? Se pare că este ton ridicat? Da, ăla mi s-a părut ton ridicat. Nu se pare niciun ton, e doar un alt ton, mult mai serios, când vreau... Când vrei să fii înțeles mult mai bine decât ar trebui să fii înțeles, atât. Nu se pare că a fost un ton ridicat. Glumă, sau bala, sau... sau... Noapte bună. Pe bune? Da, mă, sunt obosit. Eu am spus. Faci la mișto? Nu fac la mișto, de ce? Hai să mai stăm. Stăm, dar mă, sunt obosit. Hai să mă supere la placă, dar nu mai stăm afară. Dacă stăm, stăm vreau să vorbim și vreau să vorbim foarte serios. Pe bune. Unde vrei să vorbim? Păi, plecă, nu plecă, nu mi-e indiferent. Nu, mie nu mi-e indiferent. Unde vrei să stai? Unde nu e nimeni. Aici. Hai pe canapeaua asta aici, cum nu te aude nimeni. Ți se pare normal să fiu acolo cu doamna Daniela și Antonia să mă pup pe frunte, să spui, mă duc să dorm, mi-e somn noapte bună în condițiile în care sunt ușile deschise și știi că putem să mai stăm sau să mai vorbim? Da sau nu, atât vreau să știu de la tine. Te pui în locul meu? Îmi răspunzi? Nu-mi răspunde cu altă întrebare. Da, mi se pare normal, dacă ți-e somn și te văd că ți-e somn, să te bagi la somn fără să te superi. Ok, bun, am înțeles. Ești tensionat? Tensionat, mult spus, un pic, dar prefer să dorm. Să mă trezesc dimineața fresh. Ce vă dărăvână asta, că nu înțeleg? Nimic, pot să dorm. Noapte bună. Da, ce ziceți, doamna Iuliana? Păi ce să zic, eu nu zic prea multe, îi las pe ei să zică, că eu cred că așa e cel mai corect. Nu, așa, despre plecarea asta intempestivă. Eu, cunoscându-l pe Ștefan mai bine, cam asta e felul lui de a se retrage de unde simte că nu mai poate. Adică noi am fost și la zile onomastice și la chefuri și unde am fost cu toții, deci pur și simplu vedeai că dispare. Da, da, când ai un chef, da, e obositor. Da, vorbim de chefuri acasă, adică nu la cheful la restaurante, vorbim acasă, când ne strângem cu toții, cu familia, care nu suntem zi de zi. Și da, el într-adevăr, el când se simte obosit și simte că nu mai poate, el nu e genul să tragă doar de dragul de a sta afară sau așa. Adică și ascultă probabil corpul, că spune, mă, nu mai pot. Și probabil că n-a vrut să mai dea amploare, au fost prea tensionați și ce a zis, decât să mai zic ceva și să ia amploare discuția, mai bine mă retrag și vorbim mâine. Zic, nu știu. Cum e Ștefan? Cum a spus mama că mă cunoaște cel mai bine în toată casa. Hai, nu te ascunde după mama. Dar nu mă ascund după ea. Dar deci nu pot să contez vorbele ei. Pe la urmă, e mama că mă cunoaște cel mai bine, cum am spus, din toată emisiune. Și așa sunt la cheful de acasă, dacă e să mă duc. Dar aici nu e un chef, aici e o zi normală de la mireasa, n-au fost tascuri noaptea. Într-adevăr, nu au fost. A fost o zi realmente normală, nimic care să te obosească. Stilul meu de a mă băga la somn. N-am mai făcut, de fapt n-am făcut niciodată antrenamentul seara de 3 săptămâni de când sunt în casă. L-am făcut cu Maria aseară. L-am făcut mai intens, s-a făcut 12 noapte și simțeam să mă băg la somn. Am căscat de mai multe ori. Dacă simt nevoia să mă băg la somn, mă bag, nu o să vin să... De altă parte, uite, pot să înțeleg, pentru într-o zi absolut normală treaba asta, dar când tu știi că e un om tensionat lângă tine, întâmplător, iubita ta, nu pare un pic egoist să te duci, ok, mie somn, sunt obosit, te pup pe frunte și ne vedem mâine? Mi se pare, da, dar o dată ce am vorbit de 3 ori, aceleași discuții, și cred că mereu am fost clar și am o răbdare cu ea când a fost supărată. Dar de ce crezi tu că ați vorbit de 3 ori? Că poate... Nu a fost înțeles. Și am preferat să vorbim a 4-a oară, cum a vorbit acum Petra sau cu 5 minute, să fim mai limpezi la minte și să nu mai stăm tensionați. Dar eu pe ea tot nu o văd bine. Într-adevăr, nici eu nu o simt.
acum bine, dar am timp să o împac. Acum n-am cum. Vezi că nu e despre asta. Spune-i, Maria. Nu mă simt înțeleasă. Absolut deloc. Nu simt că are empatie față de mine. Ce înseamnă neempatie? Să te pui în locul meu, să-mi înțelegi stările. Și puteai să spui în momentul ăla, cum ai spus tu că e o banalitate, puteai să spui, ok, am greșit, o lăsăm așa. Și mi s-a părut foarte, m-am simțit penibil, m-am simțit jenant când eram pe terasă, știam că toate cuplurile stau împreună. M-a apat pe frunte și a plecat, mă pot să dorm. Apoi m-am dus la el, l-am întrebat, ți se pare normal? Voiam să știu dacă îi se pare sau nu normal. Și a spus că da, lui se pare normal. Și vreau să precizez un lucru, nu mă deranja dacă era o zi normală, cum a spus și dumneavoastră, asta voiam să zic și eu, nu mă deranja dacă era o zi normală, eram bine și spunea, mă simt obosit, am făcut antrenament, am nevoie de somn. Îl înțelegeam perfect, poate că și eu am stări și momente de genul. Dar în condițiile în care noi am avut o discuție, o ceartă, o ceva în contradictoriu și... Prima, da, exact, prima. Și eu nu îl simțeam pe el bine sau el nu mă simțea bine și oricum am fost amândoi aseară tensionați, nu cred că era... Nu a fost ok, nu m-am simțit bine. Maria, mi-ai spus și acum ai repetat să te pui în locul lui sau al meu. Și tu pe canapea mi-ai spus, ți-am spus, hai să stăm 5 minute, că stăm aici, că stăm în partea aia. Și tu ai plecat și mi-ai spus noapte bună. Cu toate că vreau să mai stau. Am văzut că ai plecat tensionată, nu vin acum și nu o să vin după tine în genunchi, de la un loc banal, să stau să te implor la anumite dar chestii. N-a spus nimeni așa. N-a spus nimeni asta. Dar interpretarea ta este masculinitatea din capul tău. Vai de mine să nu mă duc eu, să nu mă înjosesc. Despre asta e. Este vorba, mă înjosesc când este cazul, dar nu mi se pare că trebuie să mă înjosesc când am stat lângă ea un minut. Nu e vorba despre asta. Nu știu. Ok, te-ai pus, da, te pui locul meu. Cu minutul. Așa. În momentul în care am venit pe canapea și te-am întrebat, ți se pare ok să te duci acum să te pui la somn? Ai zis da. Da. Și ce puteam să stau lângă tine, să vorbim, dacă tu mie mi-ai spus că te simți obosit? Și tu m-ai rugat frumos, hai să stăm încă 5 minute pe canapea. În momentul ăla puteai să spui că sunt lipitoare sau că te agasez sau că în momentul ăla puteai să spui. Când eu nu te lăsam, aseară să te duci să dormi. Maria. Și veneam lângă tine. Mi-ai spus, hai să mai stăm 5 minute și ți-ai zis, gata, mă, la somn. Ai zis, hai să mai stăm. Am stat pe canapea, am vorbit iar și mi-ai spus noapte bună. Ai plecat? De ce ți-am spus noapte bună? Pentru că erai tensionată. Pentru că tu voiai să dormi. Te-am întrebat dacă ți se pare normal, ai zis că da, nu că eram eu tensionată. Și dacă... Că dacă eu nu voiam să vin la tine, nu mai veneam. Și voiai să te mint să zic că nu? Ți-ai nevoia să te mint? Ți-am spus da, că ai fost sincer, da. Mi-era asum și ți-am spus da. E foarte greu să comunic cu el. Poate că, așa cum și tu îi pretinzi ei să te înțeleagă, poate că ar ajuta să o înțelegi și tu. Suntem foarte diferiți, apropo. Da? Creierul femeii este foarte diferit de creierul bărbatului. Așa este. Femeile interiorizează foarte mult, se gândesc la o chestie, o toacă, o întorc pe toate părțile. Bărbații sunt unidirecționali, adică au un singur scop. Știi? E ca la vânătoare. De asta trebuie să încerci să o înțelegi pe ea. Am înțeles-o, cum am și discutat. N-ai înțeles-o, nu mai spuneam înțeles-o doar ca să-mi închizi mie gura. Nu e despre asta, așa îi faci și ei. Dacă nu vorbeam... N-ai înțeles-o. Taci un pic. Vă ascult, scuzați-mă. Dacă o înțelegeai, nu mai era fata supărată. Despre asta e vorba, nu? Așa este. Te mai îngrăbi așa să închizi un conflict. Că nu e nicio problemă, ok. Poate o să stați supărați astăzi, poate să mai stați supărați și mâine. Dar important este să vă ascultați. Las-o să ducă ideea până la capăt. Dom'le, și dacă vorbește jumătate de oră, las-o jumătate de oră să vorbească. Vorbesc foarte serios. Repet, creierul bărbatului este diferit de creierul femeii, da? O femeie este, creierul femeii este radar. Ea, în timp ce face un lucru, poate să mai facă încă 5. Un bărbat, dacă înșurubează ceva, s-a terminat șmecheria. Poate să sune alarma, că nu mai poate, nu vede decât șurubul ăla acolo. Dacă te gândești doar la lucrurile astea două, îți dai seama fundamental cât de diferiți suntem. Perfect, a spus perfect, drept. A spus perfect. Dar dumneavoastră acum mi-ați explicat de două ori. Eu am explicat de trei ori. Nu Maria, exact cum mi-a explicat și eu. Poate în alte cuvinte. Când văd că o persoană nu te din cea treia oară,
se numește chestia asta? Încăpățânare sau orgolie? Eu nu știu dacă Maria a înțeles sau tu n-ai înțeles. Cum spui că ai fost îndrăgostit, că ești îndrăgostit, că vrei să fiu soția ta și așa mai departe, în momentul în care îți pasă, stai persoana respectivă și explici de 10 ori, de 10 ori până înțelege și nu o lasă să doarmă supărată. De ce îmi sări în cap că nu te... Lasă-mă, te rog, să termin, okay. Da? Asta a fost prima precizare. A doua precizare, ți-am și spus, dacă nu mă înșel, cu o seară sau două înainte, că pentru mine contează foarte mult să nu ne punem niciodată la somn supărați. Am făcut așa? Am făcut. Ce ai zis că promit. Da, așa, ok, da, ce ai făcut seara următoare? Eu nu, m-am băgat la somn supărat. M-am băgat neînțeles. E diferență mare între a te băga supărat și neînțeles. Starea pe care Iașa făcut-o și a creat-o. Vrei să le întrebi? Voi ați înțeles ce vrea Maria? Da, să fie înțeleasă. Uite, deci femeile toate au înțeles. Cum îți explici că tu n-ai înțeles? Eu cred că și din bărbați au înțeles. Nu știu, ați înțeles, băieți? Da. Și eu am înțeles-o foarte bine. Eu acum, nu ai înțeles nimic. Ce aș putea eu să zic acum? Spuneți-mi mie, acum, ce aș putea eu să zic acum să o fac pe ea să fie bine? Vreau să spun un argument sau anumite vorbe nu pe care eu nu le-am spus. Nu trebuie să faci ce simți, nu trebuie să asculti de la nimeni. Hai, dar poate îl ajută, Maria. Uite ce trebuie să-i spui. Maria, îți promit că te ascult, să înțeleg ce vrei. Îți promit, dar uite, poate nu pot acum. Îți promit că mâine stăm de vorbă. Nu sunt în starea, sunt epuizat psihic, nu știu, spune-ți, dar îți promit că mâine o să fiu acolo 100% cu tine. Și te ascult și crede-mă și nu mai vorbesc peste tine. De ce simți nevoia să întrerup fraza ca să-i arăți că ai înțeles? Că de fapt n-ai înțeles. Doamna Simona, da, i-am cerut scuze și am spus că am și înțeles. Tu nu poate... că n-ai înțeles. Eu nu știu ce stil a avut el până acum și cum a fost obișnuit și nici nu mă interesează. Dar în schimb, vreau să înțeleagă așteptările mele și cum sunt eu și cum vreau să fie bărbatul de lângă mine. Și în niciun caz cum a reacționat ieri. Tu trebuie să înțelegi foarte bine. Da, eu am dacă fost vinovat. Poți, dacă nu trebuie să-ți iei mea culpa că ai fost tu vinovat, dacă tu nu simți că ai fost vinovat. Trebuie să fii sincer, Ștefan. Bine. Dragilor, nu sunteți pe drumul cel bun. Nu e o căutare de vinovați. Da? Cred că fiecare a avut o reacție care l-a supărat pe celălalt. Dar nu vă ajută dacă nu vă ascultați unul la mână. Și doi, stați un pic cu voi, așa, amândoi. Dar așa, fără să vă repeziți unul la altul. Uite, las-o, repet, dacă vrea să vorbească jumătate de oră, las-o să vorbească jumătate de oră. Da? Repet, motivul este unul banal. Dar data viitoare, pe aceeași schemă de a rezolva conflicte pe care o aveți, nu o să fie bine. Asta e mistică și dacă la conflictul ăsta banal, aerul vulcan, la alt conflict care e foarte important în viața noastră, trebuie să reacționez la fel, de la motivul ăsta banal, cum a spus și noastră, a fost un număr la mic. Conflictul nu a izbucnit de la motivul ăsta banal. Conflictul a izbucnit de la cum ai gestionat tu toate discuțiile pe care noi doi le-am avut aseară. Da, okay? Acum pui tot ce am vorbit într-o singură... Și vezi că a mai pus ceva și ce a făcut vineri, înțeleg, în gala a fost ceva ce n-ai înțeles și au mai fost niște situații care s-au adunat. Exact, asta și în ea s-au născut niște frustrări, dar tu nu o lași să îți povestească ce anume. Credeți-mă că o las să povestească tot și mereu vin cu argumente și cu explicații. Dar nu trebuie să vii, asta e! Nu trebuie să vii cu argumente, las-o pe ea să-și spună. Dacă nu mi-ar păsa, nu aș veni. Nu e vorba despre asta. Dacă nu mi-ar păsa, nu aș veni. Nu e vorba despre asta. Las-o să spună tot ce ai de spus și apoi vin-o cu argumente. Și tu trebuie să mai înțelegi că nu ai tu tot timpul dreptate. Dar n-am spus mereu că am dreptate. Și nu mă dau autocunoscător. Mereu am de învățat oricând la orice vârstă. Da, ai chestia asta. Poate se pare ție că mă dau cu poate, într-adevăr, poate știu multe lucruri, dar nu ți-am zis niciodată că sunt mai deștept decât tine. Dar fii atent, dacă ea simte asta, nu e ok. Știi că da, în cuplurile alea unde unul e domn profesor și celălalt elev, Nici n-am fost și nici nu o să fiu profesor ei. Vreau să fiu prietenul ei, poate colegul lui. Dar întreabă pe ea. Ai simțit, Maria, vreo clipă că are atitudine de asta de domn profesor, Maria? Da, am simțit. Nu este cum n-ai fost tu, este despre... Pune subiectul cu ea. Maria nu știu ce, Maria simte, Maria... Da? Maria... Nu te pune pe mine, eu n-am fost. Dacă i-am găsit un răspuns la... Ce n-a găsit ea răspuns, mi se pare că trebuie să dai domn profesor. Da, e răspunsul tău, nu ea ei. În care noi discutăm ceva și tot timpul punctul meu de vedere pare că e undeva jos și punctul lui de vedere e undeva sus și el spune și crede și simte că el are mereu dreptate. Adică nu te-am auzit odată aseară să zici da, ai dreptate, te înțeleg.
S-a întâmplat, am greșit. Asta tu nu poți să zici, ai dreptate. Tu crezi că doar tu ai dreptate. Ai dreptate. M-ai zăpăcit. Bine, hai să mergem în jacuzzi.